Domnului! M-am dus cu gândul la acel psalm care spune că mai mult face o zi în curțile tale decât 1000 în altă parte. Pentru noi face mai mult că suntem chiar în casa lui Dumnezeu. Suntem în locașul lui cel Sfânt. Și aici, în locașul Său cel Sfânt, ne simțim așa de bine, pentru că ne atinge Duhul lui Dumnezeu. Pentru că Duhul lui Dumnezeu este prezent aici. Pentru că Dumnezeu este aici. Casa aceasta s-a dedicat numelui Său. Și când venim în casa lui Dumnezeu, cinstim numele lui Dumnezeu. Glorie numelui Său. De aceea să ne simțim în continuare bine, căci aici este prezent Domnul. S-a citit, așa cum ați observat, din 1 Tesaloniceni, din capitolul 4, și vreau să subliniez versetul 4. Fiecare din voi să știe să-și stăpânească vasul în sfințenie și cinste. Pe urmă, aș vrea să mai citesc din Efeseni, din capitolul 4, începând cu versetul 25. De aceea, lăsați-vă de minciună. Fiecare din voi să spună aproapelui său adevărul, pentru că suntem mădulare unii altora. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Să n-apună soarele peste mânia voastră și să nu dați prilej diavolului. Deci am observat că aici cuvântul lui Dumnezeu ne avertizează, așa cum spune în versetul 4 din 1 Tesaloniceni, să știe să stăpânească vasul în sfințenie și cinste. Iar dincoace, mâniați-vă și nu păcătuiți. Să n-apună soarele peste mânia voastră. În 1 Corinteni, la capitolul 10, versetul 13, spune: nu v-a ajuns nicio ispită care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească. Și Dumnezeu, care este credincios, nu va îngădui să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci împreună cu ispita a pregătit și mijlocul să ieșiți din ea. Ce a pregătit Domnul împreună cu ispita? Și mijlocul. La Galateni, la capitolul 5, spune: și vă zic, umblați călăuziți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Deci iată căci avem soluție. Pentru că mânia este ceva care este comun. Este cineva aici care nu s-a mâniat niciodată? Să ridice mâna. Va fi trecut în istorie. Nu. Mânia vine. Dar așa cum menționează aici, să fim foarte atenți. Să n-apună soarele peste mânia voastră și să nu dați prilej diavolului. Pentru că se întâmplă, deci, să ne mâniem. Dar să fim atenți când vine mânia, să nu păcătuim. Cum putem face lucrul acela? Cum putem ieși biruitori? Să umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Pentru că atunci când Duhul lui Dumnezeu ne călăuzește și rămânem călăuziți de Duhul lui Dumnezeu,
Nu o oră, nu două, ci 24 de ore din 24 de ore, când se va ivi mânia, atunci vom ști să o controlăm. Pentru că dacă cumva suntem călăuziți de firea pământească în momentul mâniei, ne va doborî foarte adânc pe niște trepte primejdioase. Și cu regret spunem lucrul acesta pentru că există oameni care au fost în momentul mâniei, s-au mâniat, dar nu au căutat să oprească mânia, așa cum ne îndeamnă cuvântul lui Dumnezeu să nu apună soarele peste mânia voastră și să nu dați prilej diavolului. Și oamenii, chiar din poporul lui Dumnezeu, n-au vegheat și a acționat firea. Și atunci a dus într-o direcție foarte, foarte rea, foarte primejdioasă. Și s-au întâmplat lucruri urâte, lucruri neplăcute lui Dumnezeu, lucruri care l-au întristat pe Dumnezeu și nu numai atât, căci pe urmă chiar însă persoana respectivă a zis în sine, dacă n-aș fi acționat în felul acesta. Și mergem cu gândul la Genesa, la capitolul 4, unde ne vorbește despre Cain și Abel, unde spune că după o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și s-a posomorât fața. Și Domnul a zis lui Cain, pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a pomorât fața? Nu-i așa, dacă faci bine, vei fi bine primit, dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă, dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Însă Cain a zis fratelui său, Abel, haidem să ieșim la câmp. Dar pe când era la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a omorât. Iată ce s-a întâmplat. Pentru că Cain nu a fost călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. N-a căutat să oprească răul. Și de aceea, fraților și surori, trebuie să fim ca și copiii lui Dumnezeu îmbrăcați cu Duhul lui Dumnezeu. Pentru că Duhul lui Dumnezeu ne va da putere ca să nu păcătuim atunci când suntem încercați de vreo mânie. Pentru că mânia, așa cum am spus, este ceva comun care la fiecare îi apare în față. Fie printr-o situație, fie prin alta, ea vine fără să vrem. Dar în momentul când vine, trebuie să fim atenți. Și ca să ieșim biruitori, așa cum ne învață Pavel și ne îndeamnă, și așa cum am menționat la Galateni 5, eu vă zic, umblați călăuziți de Duhul și nu împliniți pofta firii pământești. Se pune întrebarea, și am notat aici, m-am consultat dicționarul limbii române ca să putem descrie, să înțelegem mai bine ce înseamnă mânia. Și aici am găsit că mânia este o izbucnire de iritare violentă, dar trecătoare, împotriva cuiva sau a ceva, furie, supărare mare. Cam aceasta este mânia. Dar sunt
3 trepte ale mâniei. Și aș vrea să merg puțin prin aceste 3 trepte ale mâniei. Și prima este o mânie nepericuloasă. Când omul se mânie repede și tot repede îi trece, este ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Să nu apună soarele peste mânia voastră. Pentru că așa ne îndeamnă cuvântul. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Aceasta e mânia recomandată de Biblie. Aceasta ne recomandă Biblia. Să ne mâniem, dar să nu păcătuim. Cei care se tem cu adevărat de Domnul nu au voie să țină mânie pe cineva, mai ales pe frați, pe surori, pe neamuri, pe nimeni. Nu avem voie să ținem mânie, pentru că noi suntem copii al lui Dumnezeu și noi suntem născuți din nou, din apă și din Duh. Și atunci, dacă suntem născuți din Duhul lui Dumnezeu, în noi este dragostea lui Dumnezeu, în noi este pacea lui Dumnezeu. Și noi nu poate să se nască ceva rău în mintea noastră, să scoatem ceva lucruri rele, să facem lucruri rele. Nu vi s-a întâmplat de multe ori? Atunci când eram în dragostea dintâi și Doamne ajută-ne să continuăm în dragostea aceea când ne-am întors la pocăință, căci colegii căutau să ne mânie și la un moment dat, dacă vedea că nu reușește, ni se exprima, dar nu ești ușă de biserică. Dar noi trebuie să fim mai mult decât o ușă de biserică. Trebuie să fim templul Duhului lui Dumnezeu. Nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Ajută-ne, Doamne, ca Duhul Tău să locuiască în noi, dar pentru aceasta trebuie să vrem și să umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. În Evrei, la capitolul 12, 13-15, spune: croiți cărări drepte cu picioarele voastre, pentru că acel ce șchiopătează să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecat. Urmăriți pacea cu toți și sfințirea, fără care nimeni nu va vedea pe Domnul. Luați seama bine ca nimeni să nu se abată de la harul lui Dumnezeu, pentru ca nu cumva să dea lăstari vreo rădăcină de amărăciune, să vă aducă tulburare și mulți să fie întinați de ea. În inima omului se încadrează 3 nivele, și anume este partea mânioasă, este partea rațională și partea poftitoare. Mânia cea dreaptă nu urăște, ci împlinește poruncile Domnului care zice: iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă binecuvintează, pe cei ce vă bleastămă. În Matei, capitolul 5, versetul 43 spune: ați auzit că s-a zis să iubești pe aproapele tău și să urăști pe vrăjmașul tău. Dar eu vă spun, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă bleastămă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc, ca să fiți fii ai Tatălui vostru care este în ceruri, căci El face să răsară soarele Său peste cei răi și peste cei buni și dă ploaie peste cei drepți și peste cei nedrepți. Versetul 46, dacă iubiți numai pe cei ce vă iubesc, ce răsplată mai așteptați? Nu fac așa și vameșii? Și dacă îmbrățișați cu dragoste numai pe frații voștri, ce lucru neobișnuit faceți? Oare păgânii nu fac la fel? Pe urmă, intrăm în a doua treaptă, care este pisma. Și m-am dus din nou la dicționarul limbii române ca să aflu cum descrie dicționarul explicativ și spune că
pisma înseamnă ciudă, necaz, nemulțumire, ură, dușmănie, invidie, intenția de a supăra pe cineva, în necazul, în pofida cuiva, a ajunge la ceartă cu cineva. Putem asemăna pisma cu un șarpe rău. Acesta, când a mușcat inima noastră, nu numai că ne mâniem, dar ține mânie câte o săptămână, 2 sau mai mult. Și bineînțeles că aceasta e o situație destul de gravă. În 1 Corinteni, capitolul 13, spune: dragostea, 13:4, este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate, dragostea nu pismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mânie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată. Cine este dragostea? Este Dumnezeu, glorie numelui Său. De aceea noi trebuie să umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Spunea cineva, când omul ține mânie și gândește, lasă că îi răstor eu planul la acela, lasă că am să zic eu, lasă că am să o fac eu. Atunci, spunea acel om, te-a mușcat mai mare balaur de inimă și să te duci să ceri iertare, să te împaci cu fratele tău, cu soțul tău, cu soția ta zicând, iartă-mă soțule, iartă-mă soție și așa mai departe. Că dacă nu trece această mânie, mai putem zice Tatăl nostru? Nu mai putem zice Tatăl nostru, ar trebui atunci să zicem așa. Și nu ne iartă nouă, Doamne, greșelile noastre, precum nici noi nu iertăm. Dar Tatăl nostru spune altfel. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Doamne, ajută-ne ca să putem ierta. Și aceasta o putem face atunci când dragostea lui Dumnezeu este în noi, atunci când umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Și tocmai de aceea se întâmplă atâtea lucruri, căci în momentul când vin aceste mânii, ne prinde într-o poziție în care n-am stat sub călăuzirea Duhului lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu este puterea care ne dă biruință și aș vrea ca să umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu tot timpul. La Efeseni, capitolul 26, deci din nou, așa cum am citit, mâniați-vă dar și nu păcătuiți. Domnul Iisus Hristos s-a mâniat, dar nu a păcătuit. Și trebuie să fim un exemplu, trebuie să-i urmăm pilda, să-i urmăm viața Lui, să trăim așa cum a trăit Hristos pe pământul acesta. Când a fost bajocorit, nu a ripostat, nu a lovit, ci în acele clipe de ispită, în acele clipe de mânia altora, El a știut să-și înalțe fața spre cerul și să se roage Tatălui, să zică, iartă-i, Doamne, căci nu știu ce fac. Aceasta este voia lui Dumnezeu și dorește ca să fie și în viața noastră acest exemplu al lui Hristos. Apoi mânia este mai grea decât toate. Este mânia, un alt fel de mânie, care este a treia treaptă și se cheamă zavistie. Și m-am dus din nou în dicționarul limbii române să văd cum explică și spune că deci este vorba despre zavistie, este invidie, este pismă, reavoință, intrigă.
Zavistia e un păcat de moarte în care mulți oameni cad. De-a lor bunăvoie și cu bună știință, călcând porunca cea mai mare a Domnului. Și aș vrea ca Domnul să ne ferească de acest păcat, de zavistie. Pentru că aceasta este o treaptă în care omul nu mai poate ierta. Omul nu mai poate. Când ai ajuns în starea sau am ajuns în starea aceasta, în treapta aceasta a zavistiei, e așa de gravă încât nu mai pot să accept nimic, nu mai pot să accept nicio negociere, nu mai pot să accept iertare din partea celuia care mi-a greșit, pentru că am ajuns în această stare gravă. Și, Doamne, păzește-ne ca să ajungem în această stare a zavistiei. În 1 Corinteni spune, la capitolul 3, versetul 2, v-am hrănit cu lapte, nu cu bucate tari, căci nu le puteți suferi și nici acum chiar nu le puteți suferi, pentru că tot lume sunteți. În adevăr, când între voi sunt zavistii, certuri și dezbinări, nu sunteți voi lumești și nu trăiți voi în felul celorlalți oameni? Când creștinii au ajuns în această stare, sau cineva a ajuns în această stare, zis creștini, zis copii al lui Dumnezeu, mai există vreo deosebire între copil al lui Dumnezeu și cel din lume? Aici spune nu. Nu sunteți voi lumești și nu trăiți voi în felul celorlalți oameni. Că ceilalți oameni trăiesc așa, oamenii din lume, acolo se manifeste, pentru că acolo e puterea Satanei. Și Satana este cel care caută să facă rău, este cel care caută să dărâme suflete, să omoare, să distrugă, să ne nenorocească. 2 Corinteni 5:17, căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Pavel spunea, am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însăși pentru mine. În Galateni, capitolul 5, versetul 19 spune, și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea, curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idol, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistiile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Roada Duhului, dimpotrivă, este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Să nu umblăm după o slavă deșartă, întărâtându-ne unii pe alții și pismuindu-ne unii pe alții. La Iacov, la capitolul 3, cu versetul 14, ne relatează, dar dacă aveți în inima voastră pismă, amară și un duh de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. Căci acolo unde este pismă și duh de ceartă, este tulburare și tot felul de fapte rele. Un verset vreau să mai remarc din Proverbe 14:30, spune, o inimă liniștită
este viața trupului, dar pisma este putrezirea oaselor. Domnul să ne ajute să umblăm călăuziți de Duhul lui Dumnezeu și atunci când vine mânia peste noi, să fim călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, căci Dumnezeu ne va da putere și biruință. Doamne, ajută-ne pe toți la aceasta. Amin. Ai strigat, te-am ascultat, din grea robie te-am scăpat. Când jugul greu te-a apăsat, eu te-am scăpat cu mâna mea. Focul meu te-a încălzit, stânca te-a adăpat. Israel, ai uitat că doar eu te-am salvat. Spune-mi ce mai dorești ca să te pocăiești. Israele, tu ai văzut minunile ce le-am făcut, ca să-ți arăt cât te iubesc și vreau ca să te mântuiesc. Focul meu te-a încălzit, stânca te-a adăpat. Israel, ai uitat că doar eu te-am salvat. Spune-mi ce mai dorești ca să te pocăiești. Israele, tu nu uita, un foc e gelozia mea, un foc ce te va mistui dacă nu te vei pocăi. Focul meu te-a încălzit, stânca te-a